Astăzi vom pregăti linguine cu creveți și spanac. Sunt pastele care mi-aduc aminte de vacanța noastră în Amalfi, acolo unde am mâncat cele mai bune paste cu fructe de mare. Și pentru că vom găti cu vin alb, mi-am păstrat un pic și pentru mai târziu. Pentru pastele mele de azi eu voi folosi linguine de casă și vom avea nevoie de ulei de măsline, de vin alb, de ardei iute, de unt, pătrunjel, lămâie, spanac proaspăt, creveți și usturoi. Începem prin a pune apă cu sare la fiert pentru a fierbe pastele și vom avea grijă ca până apa fierbe să avem toate ingredientele pregătite, spălate, tăiate, pentru că după aceea va fi o cursă contra cronometru. Vom pregăti sosul în maxim 5 minute, exact atunci când vom pune și pastele la fiert. Atunci când pregătim creveți, vom avea grijă să nu îi prăjim mai mult de 1-2 minute, deoarece își vor pierde și din aromă și din textură. Am creat un sos delicios din vin, unt și pătrunjel, iar acum vom pune pastele și urmează să mai punem și spanacul. Acestea sunt pastele cu creveți și spanac. Se simte foarte frumos și mirosul de lămâie și untul. Am mai pus puțin ulei de măsline pe deasupra și vor merge perfect cu vinul alb. Poftă bună!